Astăzi o să facem branding-ul unei companii care livrează mâncare vegană. Prin astăzi vreau să spun ultimele cam 10 zile, cam atât mi-am să fac proiectul ăsta. Și prin companie vreau să spun un brief pe care l-am generat pe un site numit Good Brief, cred. O să vi las în descriere. Și pe care după l-am băgat în ChatGPT ca să mi-l dezvolte, să am mai multe detalii despre compania respectivă. Și înainte să începem, bear in mind că sunt începătoare. Tot ce știu este de pe net, din videoclipuri de pe YouTube, 2-3 profesori pe aici și pe acolo, 1-2 cursuri online, cam that's it. Și acum să vedem ce mi-a ieșit mie, pentru că sincer destul de mândră de ce a ieșit. Eu încerc să învăț graphic design de cam un an jumate și în timpul ăsta mi-am dezvoltat un sistem, să zicem, și cam așa funcționez când fac un proiect nou și avem următoarele 4 categorii. Brainstorming, logo, elemente și prezentare. Fiecare dintre ele are alte subcategorii, să zicem, dacă vrem să fim fancy, dar nu o să vi le spun acum, o să vedeți pe parcurs. Prima dată să ne uităm peste brief, o să subliniez cuvintele cheie sau lucruri care mi se par mie importante în brandul respectiv, ca să-mi dau seama cam cât de cât despre ce este vorba. 2. Intrăm în partea de inspirație. Aici intru pe Pinterest, pe Behance și îmi scot cumva lucruri care mi se pare că aș vrea să le pun și eu în brandul meu, nu neapărat logo-uri în sine sau fonturi, cât vibe-ul, să-mi dau seama în ce direcție vreau să merg. După ce am adunat toate pozele, le punem pe toate la oaltă într-un moodboard. Eu mi-am făcut moodboard-ul în Canva, aici pur și simplu vă puneți cât de cât o paletă de culori și v-am spus vibe-ul pe care vreți să mergeți sau pe care vreți să-l inspire brandul care îi dați viață. Și asta să vă fie cumva punctul de pornire. 4. Avem partea de schițe. Mie îmi place foarte mult la început să iau un creion și un caiet și pur și simplu să schițez câteva idei. Astfel am făcut câteva variații, pur și simplu ce mi-a venit în cap, primele idei, cât să scot ceva pe foaie. Acum trece la partea a doua, și anume logo-ul. Aici deja intrăm în Illustrator și încerc cât de cât să scot ideile pe care le-am avut pe foaie în calculator. Aici nu o să mă stresez deocamdată de fonturi, nu o să mă stresez de ilustrații. Majoritatea le-am luat de pe net, deja am să le fac eu, decât câteva detalii cum a fost la prima acele linii, pentru că nu le avea. Pentru a doua idee voiam să am partea asta de frunză, să fie cumva gâu, doar că nu mi-a zis că am să ceva, doar pun gâu peste, that will be it. În a treia variantă am încercat să fac această idee să fie un burger în litera G, doar că atunci când aduceam culori voiam să-l fac pe tot cumva verde, încât să pară vegan. Dar în final nu pot să zic că mi-a plăcut ideea asta. Și avem primele 4 idei pe care le-am scos. Prima mi se pare drăguță, dar aș schimba ceva la ea. A doua îmi dă prea mult vibe de fast food. A treia mi-aduce prea multe aminte de Lipton. Și a patra, nu știu, pur și simplu was not it. Așa că am trecut iarăși la faza de schițat. Știam că vreau ceva cumva mai meaningful, să aibă un concept în spate și vreau să combin ideea asta cumva de fresh, să zicem. Voiam să adaug aceste frunze. Apoi partea de vegan, de vegetarian, printr-o legumă, fruct, ceva, și am vrut să adaug un avocado, pentru că I don't know, simplu avocado. Și ceea ce mi s-a părut cel mai complicat, am vrut să integrez ideea asta de meditații, pentru că publicul lor țintă sunt persoanele care sunt foarte focusate pe sănătate, vitalitate și așa mai departe. Și când asta să mă gândesc, mi se pare că meditația reprezintă foarte mult ideea asta. Și am vrut să-l integrez în logo și am vrut să bag toate aceste 3 elemente împreună. Și după multe schițe în caiet, am decis să intru în Procreate, pentru că aveam deja o bază, știam cât de cât ce vreau să fac, doar că îmi trebuia mult mai finisată. Plus că aveam nevoie de o schiță destul de finisată pe care după o să bag în Illustrator. Și am jucat iarăși cu elemente până am găsit o variantă finală care chiar îmi place. Și am băgat-o în Illustrator, cum vă spuneam, pentru că acum trebuie să o vectorizăm. Mi-a fost foarte greu să fac, sincer, logo-ul ăsta în Illustrator pentru că erau forme destul de simple. Și astfel m-am reîntors la primele variante. Prima care m-a spus mie că îmi plăcea foarte mult, am vrut să o combin cu logo sau sigla asta pe care am făcut-o și a ieșit acest logo. Mi se pare că se combină bine partea aia curbată cu cuvântul de jos. Fonturile mi se par destul de bine alese și cam astea au fost primele variante sau, în fine, procesul meu până acum în crearea logo-ului. În a treia parte din această categorie ne ocupăm de variații, pentru că fiecare logo are nevoie de mai multe variații, evident, în funcție de unde vrei să folosești logo-ul. Avem logo-ul principal, care vrei să fie cel mai recunoscut de oameni, după logo-ul secundar, care să fie cumva doar o variantă poate mai simplă,
logo simplificat, care e cumva cea mai simplă variantă a lui, și submarcul sau, nu știu, iconiță, să zicem. Și ultima parte din această categorie este paleta de culori. Asta este una în care am stat destul de mult și stau destul de mult de obicei, pentru că, nu știu, mi se pare e o parte foarte importantă să alegi culorile potrivite. Eu mă folosesc de acest site Color, că îmi generează mai multe palete sau, în fine, culori. Și după cum puteți vedea, am încercat destul de multe până să găsesc una care să-mi placă, pentru că voiam acea idee, cum am spus la început, de tonuri pământii și cu un pap de culoare, să fie ceva care să tragă cumva atenția și să combin niște marouri și nuanțe de verde cu care totuși trebuie să fie destul de sofisticate pentru dorința brandului, în același timp cu niște culori mult mai vii. Mi se pare că a fost foarte complicat. Dar am ajuns totuși la varianta finală, și anume aceasta. Și acum, dacă vă întrebați unde este pata aia de culoare despre care te-am vorbit, aia voia să fie mai mult în elementele de pe lângă, cumva, nu logo principal, pentru că mi s-a părut mai potrivit așa. Și astfel intrăm și în a treia categorie, și anume parte de elemente, obviously. Am vrut să încep cu niște ilustrații pe care aș fi putut foarte ușor să le iau de pe net, dar aș fi vrut mai mult să le fac eu, în primul rând pentru că învățam mult mai bine dacă le făceam eu, și în al doilea rând pentru că voiam să le fac pe toate să semene între ele, să aibă același vibe, aceeași structură, whatever. Și după ce mi-am schițat în Procreate, puteți vedea pe tabletă cam cum aș vrea să arate, vreau să fie destul de simple, pentru că, din nou, brandul trebuie să fie destul de minimalist. Le-am băgat iarăși în Illustrator și am început să le fac ca și vectori. Am vrut să fac o serie de mai multe legume, cam cu aceeași paletă de culori, am mai adăugat un portocaliu și un roz, pe lângă culorile pe care le aveam deja. Cam astea sunt ilustrațiile care au ieșit și am vrut să le adaug și câteva detalii. Și cam astea sunt. După trecem la a doua subcategorie, și anume pattern. Am vrut să iau elementele pe care le-am creat din eur și să fac cumva aceste modele pe care să le folosesc în branding. Ca să faci un pattern, un Illustrator este destul de ușor, pur și simplu le selectezi și dai la Objects și la Pattern, dacă am așa. Și avem prima variantă, care este cea color, a doua, care este cu nuanțe de verde, a treia crem și a patra este aceasta cu modelul ăsta de pătură de picnic, dacă mă întrebați, mie asta inspiră. M-am duce cu gândul și la față de masă sau, nu știu, tot modelul ăsta așa pătrate mi inspiră mâncare, for some reason. Și ultima din această categorie sunt stickerele. De ce? Așa cum sunt pe fructe, stickerele alea, am vrut să dau ideea sau vibe-ul respectiv în brandul meu și am vrut să fac câteva stickere pe care să le folosesc după în prezentare sau în fine. Și am scos câteva lucruri pe care vreau să le scriu, pe cum faptul că au ambalaje eco-friendly, că e vegan, că au ingrediente locale și cam așa au ieșit. Sincer, mi se par foarte fun, foarte drăguțe, foarte colorate și fix popul ăla de culoare de care aveam nevoie. Și ultima categorie, dar nu cea din urmă, este cea în care fac prezentarea sau mă ocup de prezentarea brandului în sine. Prima dată trebuie să căutăm poze care o să fie folosite în, nu știu, marketing sau în mock-up-uri sau pe ambalaje sau whatever. Eu intru de obicei tot pe Unsplash, pentru că acolo sunt poze pe care poți să le folosești în mod comercial, fără să te anime la 3 poze, știi că ai folosit poza. Și acum, pentru că ăsta este pur și simplu un brand pe care l-am făcut eu pentru mine și pentru portofoliul meu, mi-am luat și poze de pe Pinterest, lucru care, în mod normal, nu cred că puteți să-l faceți dacă aveți clienți reali, dar eu mi-am permis. Și mai este și Free Pick, dacă mă interesează. 2. Avem căutarea de mock-up-uri și punctul în care facem mock-up-urile, evident. Site-uri unde mă uit pentru ele ar fi, din nou, Free Pick, Unblessed, și Mockup World. Nu mai țin minte, cred că o să vi le scriu pe ecran, să vi le las în descriere. Astea sunt câteva pe care le-am găsit pe net. Și după vine partea în care trebuie să le facem. Sincer, să faci un mockup nu este foarte complicat. Trebuie să fie sub format PSD ca să poți să-l bagi în Photoshop. Și apoi trebuie să fie o zonă de se arată, nu știu, de exemplu, Your Edit sau Your Design. Trebuie să intri pe el și să îl editezi, obviously, cum am făcut și eu și pentru această etichetă. Și după ce ai terminat, doar îi dai save și se-l pune automat în designul tău. Am vrut să am și același container, doar că cu mâncare diferită și astfel am folosit de AI-ul din Photoshop, pur și simplu l-am selectat și am dat un prompt și mi-a făcut el alte variante și, sincer, îmi face viața mult mai ușor acest AI în Photoshop, to be honest. Dacă ar fi atât de ușor să faci mock-up-uri, și cum este doar partea de prezentare. Poate să fie prezentarea pe care o arătați clientului sau, cum am făcut eu, una pe care vreau să pun pe Behance, pentru că îmi fac portofel în momentul de față. Dacă vreți să vedeți cum arată în final, puteți să intrați pe Behance-ul meu, să vi-l las în descriere. Și mai am și pe Instagram un reel în care v-am arătat cum am făcut-o.
Și cam asta a fost procesul meu, asta a fost proiectul final, sincer mi-e place foarte mult. Sunt curioasă ce părere aveți în comentarii și sunt foarte curioasă dacă ajungeți să faceți și voi fix proiectul ăsta sau altele, puteți să mă lăsați pe Instagram. Nu uitați în contul meu principal, contul de design, contul de TikTok și de Behance pe toate în descriere. Cam atât de la mine azi, un subscribe, un like, un ce vreți voi, vă aștept data viitoare. Bye! De 2 ore când... Oh, nu cred! Și pentru această... Ce arăt asta? Dacă nu le dărâm tura asta... La detalii... I think that will work. Nici nu mi-a luat 10 ani să fac doar intro.